Bună ziua și bine v-am găsit la primul info video al meu și în acest video o să vorbim mai mult. O să vorbesc eu, că voi prin comentarii puteți vorbi sau când fac live. Dar nu știu când dacă voi face live în anul acesta sau poate dacă am minim 10 abonați să văd dacă se strâng, fac un live acolo și anunț eu într-un info video. Bine, să trecem direct la subiecte. Să-mi spuneți în comentarii ce vă place, ce să facem. Counter-Strike să filmăm, Samp sau... Da, Samp nu Samp. Sau... Minecraft. Da, Minecraft, să-mi dați servere, că nu prea o am eu. Bine, oricum, dacă vreți, eu filmez, dacă vreți single player, multiplayer, spuneți în comentarii cine vrea să filmeze cu mine, cu bunăvoie, filmez cu el. Și cam asta e info video. Dacă aveți bunăvoință să filmați, spuneți în comentarii. Eu îmi dați Skype tot în comentarii. Am și eu Skype. Și ce să vă mai spun? Baftă! Bye bye!